Tutta mia vita. Signore, di invece la morte di una donna non sappi che schiacciava non sappi. A te dava non sappi. A te cacchiet, mi è sposo. C'è schia. A te dava non sappi. Signore, tanga stessa porta spugna che ti viaga che si dice che mi è sposo. Non sappi. Ci ho dato un nome, care mai per Suse, orice nome, ca numele lui Suse se piace, orice genunchi. Allora din cer, și aia se pleacă de acolo din cer, ingerii, erofime, serafime, păturile, toți, și aia se pleacă. Și ce-o șecit în Filipeni. Ca numele lui să se plece orice genunchi, alor din cer, de pe pământ și de sub pământ. Noi am ajuns mai pe sus ca ei din cer. Ce pocăință e asta la noi? Și apoi încă avem pretenții și ne-a zocotit copiii lui Dumnezeu. Deci, când, în loc, cum stă noi? De când am venit aici pe mine, așa m-a durut, când am văzut ce faceți aici. Deci, nici o singură plecare pe genunchi. De aia s-o primine dreptora, ca numele lui să se place orice genunchi, din cer de pe pământ și ghițul pământ. Deci, unele că sunt dragi mei, înaintăm pe calea pocăinții, ori dăm înapoi, ca să nu mai facem rugăciuni, așa cum cere Biblia. Deci, Domnul Iisus a putut trei rugăciuni, cu fața la pământ, acolo în Ghetsimani, unde trebuie să se roage. Deci, prima rugăciune de o oră întreagă arată, prima rugăciune. Și-o cerut de la Tată, că dacă-i cu putință, să treacă de la mine paharul ăsta. Totuși, nu voia mea să facă, că asta, așa arată. Și s-o ruga, o oră întreagă. Noi o oră de rugăciune și cu vorbii, și cu cântări, cu tăi ce avea facem. Nu, și uite, Domnul, o rugăciune singură, aia pot două. Ele alea două, nu mi-arată că cât o ținut, nu mi-arată. Dragii mei, deci, dacă o stăruie, că de cu putință să teacă, să nu bea. Așa cerut, așa cerut, o stăruit încă, de la ascultat tată, ca să-l scape de la pahar și era cu noi, întreagă omenirea, am și pierdut, stă bine, am și fost pierdut. Dar nu se vede că l-a ascultat. El a zis că nu voia mea și a ta, dar stărui dacă poate să scape. Și eu știu că de acolo, de acolo vin, dar când eu spun la apostoli, în câte locuri arată, că cum aș fi dat mâna neamul, cum și-or face joc, cum o răsini, și cum au omorât și a treia zi bolie și acolo în Ghetsimani și are să depărteze paharul era el. Deci, să vede, nu căpăta răspuns nici în prima rugăciune, nu căpăta răspuns nici în a doua rugăciune. De pe ce puce știi că nu căpăta răspuns nici în a doua. Că s-a dus a treia oare să-și arașe la lucru. Dovadă că nu o primi rezultat și apoi se zice la treilea rugăciune. Apoi cum arată Luca, în Luca 22 acolo, adică acolo arată Luca că s-a dus să se roage și apoi arată că i s-a arătat un înger din cer. O trimis tatăl la copilașul lui o înger, dar și nu se vie să-mi scape din apar, dar aș fi putut să-l iei să-l ducă. Și nu avea și răsine.
Dacia ei, uite, că a venit îngerul să-l întărească, să poată avea paharul. Acolo nu scrie cuvântul, că ce i-a și spus îngerul lui Iisus, dacă a venit să-l întărească, i-a și dat înțeles îngerul. Nu de-aia ai venit aici să scapi, să nu bei paharul, că de-aia ai venit aici să-ți dai viața ca preț de răscumpărare, să-ți câștigi un popor care să-ți poarce numele. Eu și da de înțeles, când a văzut Iisus, mă arată cu un Luca, că nu-i cu de scăpare, a început să roage mai fervince. Așa arată, nu ca noi, ăla. Două, trei minute, dacă se pute ceasul să vedeți rugăciune, de două minute sau de mult, trei, deci, și cu obrazul scas, așa să ruga Iisus. Noi face rugăciuni cu obrazul scas, și alea două, trei minute, cu obrazul scas. Deci, și formă, formă, dragii mei. De nu ne schimbăm, o regreta, o vernișie întreagă în geana focului. De nu ne schimbăm din situația asta. Rugăciuni, dragii mei, trebuie așa. Deci, cum s-o ruga Iisus? Vedeți cum arată Biblia și rugăciunile? Cum era mai înainte? Mai înainte, când era... cum dacă ne-am contat, dacă ne-am controlat, ce arată cuvântul? Romani, capul 13, versetul 11. Ce zice? Și așa, dacă o tot mai mult cu cât știți în ce împrejurări ne aflăm. Ce zice? E șasul, e vremea, timpul. Să vă treziți în sfârșit din somn. Așa scrie? Că acum, zice, mântuirea e mai aproape de noi decât atunci când am crezut. Ce-o vrut să arăți acolo, că e mai aproape? Cum de nu zice acolo cuvântul? Că venirea Domnului mi-a aproape când am crezut. De ce zice mântuirea? Nu vă dați seama, la sfârșit ați trecut peste el și nu rămas așa, neclară pe cap. Unde nu-i zice venire? Nu, acum, ia, dai și cire la evreni, nouă, uitați și vedeți. Evrei 9, versetul 27 și 28. Ce zice? Și după cum oamenilor le este rânduit să moară o singură dată, iar după aceea vine judecata, tot așa, Hristos, după ce s-a dus jertfă o singură dată, ca să poarte păcatele multora, se va arăta a doua oară, nu în vederea păcatului, ca să aducă mântuirea celor ce l-așteaptă. Așa. Când s-a arătat Domnul a doua oară, cum o și ce? Mai bine să răstinească pentru păcate. Mai bine să mă arătă a doua oară în vederea păcatului, să vie să iei păcatele oamenilor. Nu mai bine așa. Să vă arăta a doua oară, dar nu în vederea păcatului. Că, cum a zis, s-a arătat, să aducă mântuirea. Dar mântuirea la lui, când o aduce? Când o aduce mântuirea? Nu la venire. Păi atunci la venire le aduce mântuirea. La ce l-a șată, o nu atunci. Mântuirea de plină. Cum? Mântuirea de plină atunci. E, dar vă nu știu ce încă aduce două mântuiri. Una ne plină și una plină. Nu zicem așa. Așa nu ce găsăm în Biblie. E vorba, uite, ce, ca să înțelegi.
Apocalipsul 22, versetul 12, zice, iată, eu vin în curând și răsplata mea cu mine să dau fiecarea după faptele lui. Așa arată. Cu ce vine, când vine Domnul? Când îl răpește biserica, e la venirea Domnului, când îl răpește biserica și aduce la lui când vine. Răsplata. E, și acolo în evrei o cecit și romani că aduce mântuirea. Vrei? Atunci cu răsplata și cu plata ele merg înaintea lui. De plata îi huiești și răsplăcile merg înaintea lui. Așa că aduce și una și alta, atunci la venire. Și amundeaia zice Pavel că acum mântuirea e aproape. Că vine să-mi aducă mântuirea la ei și la șteaptă. Nu? Și atunci, deci, ce zicem? Suntem de acord cu șoțul Pavel? Că-i mai aproape venirea Domnului să aducă mântuirea. Amin. E mai aproape ca când am crezut. Apropo, poate să știe pe așa și ăla din Luca 12. Să știe și ăla. Nu numai care așteaptă și care crede. Omul noi crede că-i mai aproape am venirea Domnului cam 40 ani. O 50, mai aproape, ca atunci când ne-am pocăit, mai aproape. Și atunci, deci, dar, dacă e mai aproape, numai că ăla din Luca 12, robul ăla care l-a pus stăpânul să împărte rana la slujnice, la slujnice, pe vremea potrivită, dacă zice, la zice robul ăla rău, zice inima lui, stăpânul nu și bine, stăpânul zăbovește să vină. Nu, de cumva și pe aici ăla, ăla nu, n-a probă că-i mai aproape. Că ăla zice încă nu și bine, mă, să vreme. Da, nu, să nu și mântră în clasa aia. Să nu și mai acum. Și acum, știți ce? Haideți că dacă ne-am băgat așa, că când vine, aduce mântuirea, vine cu răsplata la lui și aia e mai aproape ca când ne-am pocăit. Dar acum vreau să pun o întrebare. Dar Domnul să vă facă să mă înțelegeți. Nu vă șe la niciunul să-mi dat răspunsul. Nu vă șe. Fiecare să-și răspundă lui. Fiecare. Fraților, surorile să-și răspundă lor. La întrebarea și-o pun. Mântuirea mea aproape, venirea mea aproape. Dar știți ce? Întrebarea care o pun. Haideți să vedem noi, mai aproape suntem, mă amurge Domnul, ori am fost mai aproape când am crezut. Nu? Înțelegeți ce zic? Fiecare personal să se controleze și să vadă că omul e mai aproape sau atunci când s-au pocăit. Fiecare de Domn. Dacă ne controlăm, cum eram atunci după ce ne-am pocăit? Așa eram ca mult și rugășun ca farisei. Ar trebui să tremurăm înaintea cuvântul Dumnezeu. Dacă o cerut ca în numele Lui să se plece orice genunchi, ca când așa scris acolo. Cât ce dovezi avem pe genunchi? E plin prin Biblie, dar câți avem în cișare ca farisei? Una singură, în Luca 11 cu 25, unde zice Domnul Iisus,
când stați în ceare de vă rugați să iertați orice aveți împotriva cuiva, ca și Tatăl vostru din cer să vă ierte greșelile voastre. Dar dacă nu iertați, nici Tatăl vostru nu vă va ierta. Acum, uite ce, a și bine să luăm seama că am un sincer mai aproape de Domnul. Ori atunci când ne-am pocăit, cum eram atunci și cum suntem atunci, cu un turneu acela la crână. Bănșile nu era camu să stăm așa domnește, așa faină cu răzămas, camu, de ce să sprijinim la spațe. Atunci era așa simple. Bine spate. Și poporul când se ruga, era cu fața către pământ, se pleca pe bancă și-a poturna ochii la lacră. De se uda și Batista, dar măi, se găsea când ți-a sculat de la rugăciune, era lacrimile acolo. Baltă pe pogele, să vede acolo, s-o da pogele de lacră. Așa turnau ce la lacră. Dar nu era rugăciune de 2 minute, cam. Era rugăciune împlecărace, pline de Duhul lui Dumnezeu. Cum eram atunci, cum ne simțe, mamă? Cum era? Și atunci, mai înainte, deci, umblam și atunci, din 44, la vârsta de 24 de ani, în 44, am început să umblu misiune. De atunci, în continuu, și dacă n-am venit aici, am fost început, dar în continuu, stă pe drum. Mai mult spre caca cât este acasă. Și apoi, pe unde, în lucrarea mea, dragii mei, am văzut mai înainte, nu era așa ca amu, cum odată era și-a murit 89, ordine. Că să nu se depășească de 3 ore, de 12, că dacă îi prinde, de autorizație. Da, mă, de când o vinge 89, n-am emințat-o vor și neva că vă ia autorizația. Nimeni nu vă buhă, habar, ați putut sta să nu mai mereți altă casă. Tot aici, și-n rugăciun, și-n intradomul. Dar cei de Duhul Eluia, așa e de respectat, mai tare ca Biblia, că alea nu le trăim din Biblie, decât ce ne facem vinovați, decât ce. Și uite că aia gândesc că e o lucru atâta genat că să nu se depășească cumva, nu cumva să se depășească. Dragii mei, și de-a dus Domnul libertatea. Să știți că nu multă să nici așa. Și de nu vă convine cam cum voi, că ați și-o făcut catredale și acolo de au, era acolo. Au, dar mai trebuie de pe genunchi, dar mai trebuie pe genunchi, controlat pe genunchi. Duhul ăsta o învățat, apă cât e și pe aici, și la Manchester, am văzut și la America, am văzut și pe acolo, și pe aici. Și-o luam marea prin rugăciunile încișoare. Și iau modul putință niște cum îi pardosit pe joc și cum îi pun la rând de s-am putea pleca acolo cât de bine. Dar și ei că le trebuie încișoare. Dragii mei, unde ne găsim? Unde ne găsim? Unde ne găsim? Unde ne aflăm? Și atunci am vrut să vă spun să știți că
După ce a venit libertatea, prin comuniști, la început, când ei ni s-au probat, s-au pucat la fucere, un timp de vreme. Și un timp până ni s-au întărit scaunul. A fost sincer, așa libertatea era cu neamu. Meream plață pe ce adunări, pe străzi, prin târguri, adunări și nu ne avea nimeni bani. Și începeau frații la nouă și bucuriile, lucrări, descoperiri, cântări în Duhul Sfânt, apoi la bucurii, apoi predici, nu cam ungeța paralizace, predici paralizace și bolnave, până adorme poporul pe bânci. Ungeța, eram plecărace, pline de Duhul Sfânt, pline de putere, de an, de bucurii, apoi știnseri. Nu puteau închide, nu puteau închide. Și la cât abgeri, cântări, pe felul, abgeri închideu, pe la triunii și apoi și pe după patru. O închideu. Și bucurie nespus de mare ce era. Atunci, uite, șef ce oră, trei înainte de masă, patru după masă. Nu, de-o lantă. Dacă era lar vasul, ăla inimă, de-avea un epoc. Amu când o vin, tristeța, prin ăla, când o da ordin, că numai trei oare, înainte, două după masă, când a început să frască, să mă înșetăm mai puțin. Mai puțin, mai puțin. Până li s-a strântat vasul, ăla de nostru, care aia bolnav. Uneștiți, bolnavul când e bolnav rău, apoi cu ceva săptămâni sau luni, dacă ai pus acolo la pat și mâncă tău mai puțin, mai puțin, până ajunge, de nu mai întrebă nici puțin să mâncă. I s-a strântat stomacul, de după aia când încep să se refacă, să scape de boală și de-ar vrea să mânce mult, nu pot, că mi s-a strântat stomacul. Și apoi, șefa, așa încet, încet, tăcăcioțire mâncă mai mult, tăcăcioțire, tăcăcioțire, că mai mult, mai mult, până când iar mi s-a umplut obrazul. După ce s-a făcut iar li se umple obrazele. Și apoi revin la normalul de înainte. Dar o frate ei și surori, noi n-am avut vreme din după 89, cam 10 ani. Deci au trecut 99 până la 90. De la 91, am fost 99, știi? 9 ani și cu ăla 90 și cu ăștia 9, 10 ani. Dacă ne-a și pus, ne-a spus la preas, pe unde am pus, ne-a spus să nu stăie la 6, la 12. Să înșapă, să depășească, ca nu ne amenință nimeni, să mânci o țiri mai mult cu câteva minute. Ca la altă adunare să mânci mai mult cu câteva minute. Nu dintr-o dată, mă, că dacă îi bai cu omul din rotru că s-o strâmbă vasul ăla, păi ia bă de să pui acum, mă, dintr-o dată, că nu mere, nu-i une. Nu, dar dacă se începe încet, încet ca bolnavul, când începe să facă bine, să-i se înlărgească stomacul. Ăi din lucru nu au avut vreme 10 ani să se înlărgească. Dar și ei le-au plăcut la fire.
Mi-a plăcut că nu m-a puțin. Și apoi ce se împățit, am pățit eu. Pe unii am mungat, frații, unile locuri mi-au dat loc să depășesc. Nu șasul geamentor, dar să depășesc cu cât ceva minute de ora fixată. După ce o gestit domnul de cuvânt, și s-o bucură frață, dar ce să vezi după ce s-o încuiesc? Ei din adunare, nu din autoritățile, nu din poliția, dar frață, dar nu e domnicești, ei firești. S-o cățat ei și-o condus programul. Păi i-o luat în focus, i-o luat în primire, de ce n-ar respectat programul? I-o luat în primire, așa i-o scuturat, deci, și după aia și-a ieșit afară, m-o luat pe mine în primire. Nu ne-a băgat de zime că n-a avut și ei, că le-am vorbit și pe ne la loc. Da, zicea îndepășit. Apoi, după Pavel și-o făcut. Că Pavel nu depășit numai câteva minute, că și-o lungi vorbirea până la miezul nopții, cu sara, până la miezul nopții, la miezul nopții, după și-o prâmpâinea, s-o pun la altă postată până dimineața. Nu, acolo a avut vasul ăla, de-a început al lui Dumnezeu. A început, nu vedeți? Dragii mei, Domnul să vă binecuvânteze. Haideți, știți ce? Haideți să ne schimbăm din starea asta. Haideți că acum vasul ăla nostru e cam gol. Ori prin amul, imi prin amul de Duhul Sfânt, ca atunci, când s-a pocăit, ne plin suntem, nu? Eu mai n-am avut nici bobine, nici lucrări, poate biserica apostolică, nu? Vedeți? Dar unde trece niște. Când Dumnezeu se coboară la adunare, adunarea, Dumnezeu stă, ca fie în Psalm 82, stă în adunarea lui Dumnezeu, Dumnezeu. Apoi unde se coboară Dumnezeu, nu vine gol și pustit, că vine cu darul, vine cu lucrări, vine cu bucurii, apoi tone, po tone, da, dragii mei. Haideți să vedem ce nu-mi căutați să ne trezim din somn, cum o zis, o regreta. Fiindcă zăbovemirile scrie în Matei 25 și-o făcut fișoare. O țupită ce și-a dormit. Aia să nu ia țupire când ne rugăm că ce Domnul ce își cobrează uscați. Nu ia țupire asta și nu ne vedem. Și ne-am înțeles așa? Dragii mei frate, vă rog, lăsați în Biblie, nu găsiți niciun document să scrie program. Și citiți-ne-mă, program în Biblie. Scrie în Biblie program? De unde îl moștenesc? De unde? De la aia și-a trecut în 89, aia a făcut programe. Și frații le-au împrumutat de pe acolo program, apoi de rugăciune, program de servici, apoi de cântări, de tece. Deci, în Biblie n-arată. Nu vă uitați, dragii mei, să termine programul, să scăpăm să ne ducem. Și nu ne punem la altceva. Știți să cu mic, cu mare,
trecut la practică, la șef, la umblerea cu Duhul Sfânt, cu nici cumva și la dragostea de întâi și la pocăință care era mai înainte, nu care i-am. Așa că deci Domnul să facă trezire. Facă trezire în poporul lui că e aproape venirea Domnului. Privește iar la Domnul Iisus, gura deșartă și gânduri rele vor dispărea la Domnul Iisus. Și slobozită îți va fi inima ta, iubirea lui te cheamă în veșnicie.